Vă salut! Numele meu este Cătălin Iamandi. Vă felicit că ați accesat canalul meu de YouTube BERType Evolution. Aici veți găsi conținut de calitate pe grafică și finanțe personale. Învățătura este începutul oricărei schimbări în viață. Este începutul a orice vrem să facem bine. Putem să învățăm din propriile greșeli, dar dacă dorim să creștem mai repede, va trebui să trecem în revistă și experiențele altora care au scris cărți consacrate în domeniul respectiv pe care dorim să-l învățăm. A învăța din experiența altora ne poate scuti ani de strădanii proprii. Este bine atunci când încercăm să învățăm ceva, să notăm ideile importante și să le recitim dimineața și seara înainte de culcare. Ajută la memorare. Întotdeauna, dacă dorim să învățăm un domeniu nou, o să ne ia ceva timp. Vom începe să studiem formele bogăției dacă dorim să fim bogați, așa cum dacă dorim să știm să folosim un program pe calculator, trebuie să îl studiem, să exersăm, să repetăm. Asta de obicei ia timp, dar ne vom bucura tot restul vieții de această nouă abilitate învățată. Dacă dorim să fim mai buni, asta implică să ne schimbăm în bine. Atunci când noi ne schimbăm, se schimbă și condițiile înconjurătoare. Noi facem diferența în viața noastră și responsabilitatea traiului ne aparține. Deși e ușor să facem un lucru, e și mai ușor să nu îl faci. Asta împiedică o mare parte dintre oameni să se dezvolte personal și să trăiască mai bine. Mi-a plăcut să studiez dezvoltarea personală chiar și înainte de facultatea de sociopsihologie, însă de câțiva ani a devenit importantă și calitatea vieții și implicit domeniul financiar. Am înțeles că nu poate exista libertatea de a decide ce vrei fără a-ți permite acest lucru financiar. Mulți ani am fost în haos financiar, neavând niciun ban pus deoparte, nicio investiție. După câteva cursuri și cărți, am depășit acest stagiu. Un concept la modă promovat de mulți educatori financiari este să începi prin a avea un venit și a economisi un procent din veniturile tale, adică să nu cheltui tot ce produci. Cu acești bani vei putea să creezi un fond de urgență, un plic în care să ții suficienți bani pentru cheltuielile tale pe o lună de zile. După acumularea acestui fond, vom trece la pasul 2, un fond de siguranță care va conține banii pentru cheltuielile pe 6 luni. Fond care poate fi ținut la bancă sau investit în instrumente financiare cât mai sigure, cum ar fi fonduri mutuale sau obligațiuni de stat. Dacă reușiți acest pas, v-ați câștigat independența financiară pentru 6 luni. Aveți o plasă de siguranță în caz că trebuie să schimbați jobul sau dacă se întâmplă ceva rău. Un concept despre care vom discuta în episoadele următoare va fi independența financiară. Capacitatea de a trăi din veniturile aduse de proprii bani investiți. Sunt multe feluri în care ne putem spări veniturile, însă toate încep prin acumularea de informații relevante. După zeci de ani de muncă am conștientizat că am trăit să achit facturile și munca depusă nu-mi garantau un viitor. Știu că nu există garanții, dar nu aveam nici măcar siguranța următoarelor 6 luni, în caz că mă îmbolnăveam sau aveam nevoie de o pauză. Atunci am realizat că trebuie să schimb acest trend, trebuie să ieșim din cursa șobolanului, așa cum zice Kiyosaki. Am văzut că după ce plăteam toate facturile și rezolvam toate problemele curente, nu mai rămâneau bani să fac mai nimic. Nu economiseam nimic pentru că nu rămânea nimic. Dar studiind, am descoperit conceptul de a te plăti pe tine primul, având în vedere că tu ai făcut banii respectivi. Stabilești un procent din veniturile tale, minim 10%, și când încasezi niște bani, cum ar fi salariul, înainte să plătești orice facturi, transferi banii pentru tine, pentru viitorul tău, în contul de economii și investiții. Dacă nu vei crea surse suplimentare de venit, dacă nu vei investi din timp, câte puțin în fiecare lună, vei fi nevoit să muncești până la pensie, poate și după, doar pentru a plăti facturile. Vă felicit că ați accesat canalul meu de YouTube BERType Evolution. Aici veți găsi conținut de calitate pe grafică și finanțe personale. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați.